Bună ziua sau bună seara tuturor! Sunt Gabriel Tatu Chițoiu, sunt medic primar de medicină internă și de cardiologie și aș vrea să vă spun câteva vorbe despre infecția cu virusul sincițial respirator. De ce? Tocmai pentru că suntem în plin sezon de infecții de căi respiratorii, de pneumonii. Suntem obișnuiți cu gripa, cu așa numitele răceli. E bine, această infecție cu virusul sincițial respirator este o infecție extrem de frecventă, cu care am intrat în contact și cu care ne-am îmbolnăvit cu acest virus de mai multe ori în decursul vieții noastre și care poate într-adevăr să fie o răceală banală, dar poate să ajungă la complicații extrem de severe respiratorii sau cardiovasculare la două grupe de pacienți. La copiii foarte mici, mai concret la sugari sub 6 luni de zile și la vârstnici, undeva peste 70-75 de ani. La ambele extreme pot să dea complicații respiratorii severe sau complicații cardiovasculare care necesită spitalizare chiar în terapie intensivă și care, din păcate, uneori pot să ajungă chiar și la deces. Acesta este motivul pentru care v-am pregătit acest scurt material. Virusul sincițial respirator este un virus care induce, cum spuneam, foarte frecvent infecții respiratorii și care poate să fie extrem de periculos la sugari și la persoanele vârstnice. Este cauza numărul 1 de infecții de căi respiratorii inferioare, bronșiolite la copii, putând da, cum spuneam, forme severe și la această grupă de pacienți sau la cei vârstnici. Virusul sincicial respirator este extrem de contagios, se transmite prin picături respiratorii, prin tuse, strănut, prin contact direct, cum ar fi mâini, sărut. Și, atenție, acest virus rezistă foarte mult timp în suprafețe, deci putem să luăm pur și simplu prin atingerea mobile sau altor obiecte care sunt contaminate cu acest virus. Spuneam că este foarte contagios, un copil sau un adult poate să transmită virusul chiar înainte ca el să devină simptomatic, în momentul în care el este în contact deja cu acest virus. Și de obicei această perioadă în care persoana respectivă este contagioasă, poate să dureze cam 3 până la 8 zile de la debutul simptomelor sau chiar mai mult în cazul sugarilor mici și persoanele care au deficite imunologice, acestea pot să elimine virusul și chiar timp de 2-4 săptămâni. Deci atâta timp poate virusul să stea în corpul lor. Felul și ceea ce trebuie reținut este că este dovedit și eu am să vă arăt imediat că infecția cu virus sincițial respirator la vârstnici nu își termină riscul în momentul în care ne-am vindecat de această infecție, ci poate să crească un risc cardiovascular pe persoana pe perioada următorului an de la infecție. Simptomele la aceste infecții sunt de obicei banale. Majoritatea celor care intră în contact cu acest virus au simptome de răceală simplă, mai mult sau mai puțin gravă, respectiv tulbură de respirație. Uneori avem wheezing, adică o respirație șuierătoare, care arată faptul că copilul respectiv are o bronșiolită, deci o inflamație a căilor respiratorii inferioare. Uneori pot să apară și în oprire în respirație. La vârstnici, tuse foarte persistentă, dificultăți de respirație și agravarea bolilor pe care le avea până atunci, mergând chiar la complicarea acestei infecții cu pneumonii severe. La acest vârst, cum spuneam, pneumonii pot să fie extrem de severe, comparabile cu formele severe de gripă, fapt care duce la spitalizări nefrecvente și la creșterea mortalității la aceste persoane. Mai mult decât atât, la aceste persoane care au diverse alte boli, cum ar fi de pildă insuficiență cardiacă, această insuficiență cardiacă se poate decompensa în momentul în care apare și infecția cu virus sincițial respirator. Tratamentul este un tratament specific pentru această viroză, așa cum nu există pentru niciun viroză un tratament specific, cum nu este nici pentru gripă. Motiv pentru care măsurile terapeutice sunt cele obișnuite, măsuri generale, repaus la pat, trebuie să ne hidratăm bine și folosim medicamente pentru scăderea temperaturii, paracetamol sau ibuprofen, spre exemplu, la copii mai mari. Și în același timp, dacă avem secreții nazale, acestea trebuie să fie înmuiate cu ser fiziologic nazal și să fie aspirate pentru a permite eliberarea cheilor respiratorii. Important este că nu trebuie să folosim antibiotice
epidemice decât dacă există infecție bacteriană. Iar această suprainfecție bacteriană de obicei este anunțată prin faptul că tusea începe să devină productivă și de unde era seacă și cu niște secreții albe, începe să devină cu secreții galbene sau cu secreții mucopurulente verzi. Nu se recomandă de asemenea utilizarea de corticoterapie și de bronhodilatatoare, deci acele spray-uri pentru dilatarea bronșilor. Asta pentru pacienții care sunt tratați în afara spitalului. Pacienții însă care au dificultăți severe, care au forme severe, trebuie să fie internați. Și în spital tratamentul este specific, este individualizat și unii pacienți au nevoie chiar de internare în terapie intensivă. Când ne dăm seama că un astfel de pacient trebuie să ajungă în spital, când respirația devine extrem de dificilă și foarte rapidă, când observăm că pacientul ar face efort de respirație, cum vedem că practic toracele se retractează în momentul în care el respiră, apare geamăt în momentul respirațiilor, încep să se albăstresc buzele și în pielea, deci apare ceea ce spunem noi în cianoză, când apar semne de deshidratare, pacientul nu mai refuză să mănânce. Copilul, dacă este sugar, vedem că are pauze de respirație și sau la vârstici vedem că se agravează bolile de fond, cum ar fi de pildă insuficiența cardiacă sau o boală respiratorie preexistentă. Cea mai bună soluție este să nu facem această boală. Deci, cu alte cuvinte, să prevenim infecția cu virus sincițial respirator, iar acest lucru se poate face în zilele noastre cu niște vaccinuri care sunt extrem de eficiente și care sunt indicate la gravide, pentru că acestea pot să transmită imunitatea la copii și să se ferească de această boală după naștere, primele luni de după naștere și, evident, în vârsteci, undeva după 65-70 de ani, au indicație, mai ales cei care au imunitate redusă și au multiple comorbidități. La copiii care sunt imunodeprimați există și soluții de anticorpi monoclonali pentru a-i feri de această boală. Concluzie. Infecția cu virus sincițial respirator este extrem de frecventă, ea nu este o simplă răceală, poate să evolueze cu complicații severe respiratorii și cardiovasculare. Atenție, nu o tratați cu antibiotice și atenție mare că poate să ducă mai ales la vârstnici și la copiii foarte mici la complicații cardiovasculare cu risc crescut. Și, așa după cum vă spuneam, recent au apărut date și aici vă prezint ultimul studiu publicat în decembrie 2025, care arată faptul că pentru pacienții vârstnici riscul de evenimente cardiovasculare după ce s-au vindecat aparentă de o infecție respiratorie cu virus sincițial respirator, acest risc cardiovascular poate să persiste și pe perioada următorului ani. Vedeți, este un studiu care a avut loc în Danemarca pe aproape 18.000 de persoane cu vârsta medie de 72 de ani și vedeți că la un an de zile riscul de orice eveniment cardiovascular, asta înseamnă infarct de miocard, accident vascular cerebral, insuficiență cardiacă sau chiar mortalitate cardiovasculară, a fost cu 4,69% mai mare la pacienții care au avut o infecție cu virus sincițial respirator. Și acest risc a fost mai mare la cei care au avut forme severe, care au necesitat spitalizare, la cei trecuți de 85 de ani, la cei cu boli cardiovasculare preexistente sau cu diabet preexistent. Care au fost aceste evenimente, în special tulburări severe și insuficiență cardiacă. Și vedeți aici pe grafic cam care este riscul pentru orice eveniment cardiovascular sau pentru evenimente severe, cum ar fi de pildă infarct de miocard sau insuficiență cardiacă severă, comparativ cu pacienții care de aceeași grupă de vârstă care nu au avut infecție prin virus sincițial respirator. Acestea au fost cele câteva vorbe care am crezut că de cuvință să vi le spun în legătură cu această infecție cu virus sincițial respirator, care, repet, în majoritatea cazurilor este ca o răceală banală, dar care trebuie să trezească atenția, mai ales la grupele de vârstă extreme, la sugari sub 6 luni de zile și la vârstnici, pentru că aici pot să apară complicații respiratorii și cardiovasculare foarte grave. Și atenție, nu uitați de vaccinare care poate să prevină aceste complicații. La revedere tuturor!